Ca să primesc, ca să mă uit, mi dor. Ce cărți? Entre dois, ce mai zic eu. Aici, lângă foc. Nu a fost să crezi că eu voi da bani de scrită la tine, să să dar apoi. Dacă spun, asta de ăla, mă, să te spun eu, Fiorică, ți-i scrită. E fain, tată, lângă foc. Bă, hai de asta, ăsta ziceam. Petre, hai ține-te de telefon așa, să-i filmez. Ce? Ține-te de așa, de telefon așa. Ține așa? Da, mă țin de așa, să-i filmez așa. Eu am făcut focul ăsta. Super, fain foc. Eu l-am făcut. Deci când dar 2 minute, n-am făcea programul, alt program cu 2 minute, l-a dat? Dom'le, când au dat 2 minute, Ramona, pe ce piu justu. Eu te dați Ramona, mă de țiganca. Asta e merge. Da, bun. Nu vreau să vină la mine. Nici puțin și nici ajung. Rog o picioare, nu știu, să vezi. Trebuie să treci de batere. Eu filmez. Kenia Petru. Eu mai fac nu mai ca. Nu mai